I'm so honored to be here with you this morning. Sunt atât de onorat să fiu cu voi în această dimineață. And I am blessed to have shared this week in seeing the heart of your pastor. Și am fost binecuvântat să stau în această săptămână și să văd inima păstorului vostru. And his love for Jesus and his willingness to share that with every person he came in contact with. Dragostea lui pentru Isus și dorința lui de a împărtăși acest lucru cu fiecare persoană cu care a venit în contact. I'd love to share a little bit about my story, and that leads me to how I'm here. Și aș vrea să vă spun puțin din mărturia mea, pentru că aceasta conduce la motivul pentru care am venit azi aici. I was raised in somewhat of a religious home. Am fost crescut într-o familie religioasă. My parents were Catholic, Părinții mei erau catolici, but they had many troubles. dar aveau multe probleme. My mother had wanted to be a nun in the Catholic Church. Și mama mea a vrut să fie călugăriță în Biserica Catolică. So at a young age, she went to the convent to commit her life to being a nun. Așa că în tinerețea ei a mers la mănăstire să-și dea viața să fie măicuță. But as she got to the place where she would make her final vow, Dar când a ajuns în locul unde trebuia să-și dea votul ultim, sau she had some health problems and they would not let her become a nun. a avut niște probleme de sănătate și cei de acolo n-au lăsat-o să devină măicuță. And my mother's heart was devastated by this. Iar inima mamei mele a fost devastată de acest lucru. And so she met my father shortly after that, Așa că la scurt timp după aceasta s-a întâlnit cu tatăl meu, and they got married and had 6 children. s-au căsătorit și au avut 6 copii. But my mother's heart was always broken because she couldn't become a nun. Dar inima mamei mele era întotdeauna rănită, frântă, pentru că nu a putut deveni măicuță. And to deal with her pain, my mother drank alcohol. My mother was an alcoholic. Și din cauza acestei dureri s-a dedat alcoolului. And my father was an alcoholic as well. Și tatăl meu a fost un alcoolic. And they were very abusive Și towards erau each other foarte abuzivi unul cu celălalt and towards me. și apoi cu mine. So we went to church every week, Mergeam la biserică în fiecare săptămână. and it was about our works and what we did. Pentru că conta ceea ce făceam. But I never saw anything about a heart for Jesus. Dar n-am văzut deloc o inimă dăruită Domnului Isus. And so I became a very angry child. Așa că am devenit un copil foarte nervos. I had a lot of anger in my heart. Aveam multă mânie în inima mea. And I had no interest in God. Și n-aveam niciun interes față de Dumnezeu. I had some people who would tell me I needed Jesus in my life. Niște oameni, niște persoane mi-au spus că am nevoie de Isus în viața mea. They would point out just how bad I was living my life. Și mi-arătau cât de rău îmi trăiesc viața. But I didn't care. Dar nu-mi păsa. I thought I was okay because I was Catholic. Eu credeam că sunt bine pentru că sunt catolic. So when I was 15 years old, Așa că atunci când am avut 15 ani, my mother died of a heart attack. mama mea a murit de atac de inimă. She was 53 years old. Avea 53 de ani. And when my mother died, Și când mama mea a murit, there were no more rules in my house. nu mai erau reguli în casă. My father just lived in his alcohol. Pentru că tatăl meu trăia în alcoolul lui. And so as a 15-year-old boy with no rules at all, Așa că un băiat de 15 ani, fără nicio regulă, I lived like a 15-year-old boy with no rules at all. am trăit ca un copil de 15 ani, fără nicio regulă. And I found myself getting in a lot of trouble. Și mă aflam de multe ori în foarte multe probleme. But there was a Christian organization that met with students in our school. Dar la școală am avut o organizație creștină care făcea întâlniri cu studenții, cu elevii. It was called Youth for Christ. Se numea Tineretul pentru Hristos. And everybody went to Youth for Christ. Și toți mergeau la acele întâlniri. So I started going just because it was the popular thing to do. Și am început să merg și eu doar pentru că era la modă să mergi acolo. And all the pretty girls were there. Și erau și fete drăguțe acolo. And that's the only reason I went. Și asta e singurul motiv pentru care am mers. But every week they talked about Jesus. Dar în fiecare săptămână ei ne spuneau despre Domnul Isus. Every week they talked about having to have Jesus in your heart. Și în fiecare săptămână ne spuneau că avem nevoie de Isus în inima noastră. And
how we were supposed to live for Jesus. și cum trebuie să trăim pentru Isus. I heard it every Tuesday, Auzeam acest lucru în fiecare zi de marți, but the rest of the time I lived in very bad ways. dar în restul timpului trăiam într-un mod foarte And I made a lot of bad decisions. și luam multe decizii greșite And I got in a lot of trouble. și mă aflam în multe probleme. When I was about 17 years old, Când am împlinit 17 ani, 4 friends of mine were killed in an automobile accident. When you shop Wayfair, you can't help but show off. Because with low prices on all things home, it's pretty much impossible to keep the deals to yourself. We saved so much with Wayfair. We stocked the bucket! And did you mention it was half off? I love it! Wow! So go ahead, tell them. Wayfair. Wayfair. Shop, save, and show off those big deals. Wayfair, you've got just what I need. 4 prieteni de-ai mei au murit într-un accident de motocicletă. It was very shocking for a whole school. A fost un șoc pentru întreaga școală And it was a very big school. și era o școală mare. We had a large funeral service in the school for all 4 of the students. Și în școală s-a ținut un serviciu de înmormântare mare pentru acești 4 elevi. And the preacher stood and he began to talk about these children's lives, these kids' lives. Și apoi predicatorul s-a ridicat și a început să vorbească despre viețile acestor 4 tineri. They talked about all the fun things they like to do, but more so he talked about their involvement in their church. A vorbit despre lucrurile frumoase care le făceau, lucrurile care le plăceau să le facă, dar au vorbit și despre implicarea lor în biserică. And they read from their personal journals. Și apoi a citit și din jurnalul lor personal. And they opened up their Bibles and read things that they had underlined and written in the margins. Și au deschis și Bibliile lor și au citit versetele care erau subliniate. And how much they loved Jesus. Și au arătat cât de mult ei îl iubeau pe Domnul Isus. Now I knew my friends were Christian people. Eu știam că prietenii mei sunt creștini. They were some who told me I needed to get my life together. Și dintre ei mi-au spus că trebuie să-mi predau viața Domnului. And for the first time, as I was listening to this preacher talk about their lives, Dar pentru prima dată, când am ascultat pe acest predicator vorbind despre viețile lor, I knew I didn't know Jesus like that. am știut că eu nu-L cunosc pe Isus așa cum L-au cunoscut ei. I was very Catholic. Eram foarte catolic, I went to church. mergeam la biserică, I believed that there was a Jesus on the cross. știam că există un Isus pe cruce. I did things that was expected of me in the church. În biserică făceam ce se aștepta de la mine, But I didn't know Jesus. dar nu-L știam pe Isus. My principal in my school was a strong Christian man. Și directorul școlii era un om creștin foarte puternic. And he believed if you were having a spiritual need during school, Și el credea că dacă tu ai o nevoie spirituală în timpul școlii, that was the first thing you had to deal with. atunci aceea era prima problemă pe care tu trebuia să o rezolvi. And so I met with my Christian Youth for Christ leader in my school. Așa că m-am dus și m-am întâlnit cu liderii care conduceau acele întâlniri de tineri pentru Hristos. And I told him I didn't know Jesus the way that those kids knew Jesus. Și le-am spus să știți, eu nu-L cunosc pe Isus așa cum acei 4 tineri îl cunoșteau. I was able to see there was something real missing in my life. Și am văzut că ceva lipsește din viața mea. I remember the very first time I heard this verse. Și mi-aduc aminte de prima dată când am auzit acest verset. John 3:16. Ioan 3 cu 16 și 17. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu, ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Dumnezeu, în adevăr, n-a trimis pe Fiul Său în lume ca să judece lumea, ci ca lumea să fie mântuită prin El. I mean, God loved me. Dumnezeu mă iubea. He didn't want to condemn me. He loved me. Nu vroia să mă condamne, El mă iubea. He wanted me to have a relationship with him. Și El vroia ca eu să am o relație cu El. He didn't want me just to know about him. Nu vroia ca eu doar să cunosc despre El. I knew all kind of things about him. Pentru că știam foarte multe lucruri despre El. He wanted me to know him. Dar vroia ca eu să-L cunosc pe El. And then he opened up the book of Romans. Apoi a deschis în Cartea Romani. And in Romans,
The pepperoni on Panera's new toasted baguette is sliced a little thicker to hold more flavor. So when fresh mozzarella melts over it, he would read to me verse 9, Romans 10, verse 9. Și apoi în Romani a citit capitolul 10 cu 9. Dacă mărturisești deci cu gura ta pe Iisus ca Domn și dacă crezi în inima ta că Dumnezeu l-a înviat din morți, vei fi mântuit. He said, Mike, everyone who calls on the name of the Lord can be saved. Și el mi-a spus, Mike, toți cei ce cheamă numele Domnului vor fi mântuiți. And for the first time in my life, Și pentru prima dată în viața mea, I understood love like I had never understood. am înțeles dragostea așa cum nu am înțeles-o niciodată. For the first time, I knew what it was to be loved and not deal with the anger of my parents. Pentru prima dată am simțit dragostea și nu am mai simțit mânia părinților mei. And there in my high school library, Și acolo, în biblioteca liceului, I got on my knees with my Youth for Christ leader, m-am plecat pe genunchi cu liderul de la acele întâlniri and I gave my life to Jesus. și mi-am dat viața Domnului Iisus. I acknowledged I'm a sinner. Mi-am mărturisit că sunt împăcătos, I did so many wrong things. că am făcut atât de multe lucruri rele, But I trusted that He loved me and that He forgave me of my sins. dar am avut încredere că El mă iubea și mi-a iertat păcatele. Because Jesus had completely paid for my sins. Pentru că Iisus a plătit complet prețul păcatelor mele. And I promised Him He could have my life. Și i-am promis să-mi refac viața. And I wanted to do what they had done for me in telling others about Jesus. Atunci am vrut să fac și eu ce au făcut ei pentru mine, să spun și altora despre Iisus. I walked out of the library and I started walking down the hallway of my school. Am ieșit din biblioteca școlii și am început să merg pe culoar. I started taking everybody I knew and telling them, I just asked Jesus into my life. Și am început să opresc pe toți cei pe care îi cunoșteam și să le spun, l-am primit pe Domnul Iisus în inimă. I told them I was free from everything I had been doing. Le spuneam, să știți, sunt liber de tot ce am făcut rău. And God transformed my life. Și Dumnezeu mi-a transformat viața. I've never been the same. Și niciodată n-am mai fost la fel. And for the rest of my life, I have said, Lord, I just want to love you. Și pentru restul vieții mele am spus Domnului, Doamne, vreau să te iubesc. I want to live my life for you. Vreau să trăiesc viața mea pentru tine. I've been able to forgive my mother and father for the way that they treated me. Am putut să iert pe mama și tatăl meu pentru modul cum m-au tratat. I was able to see the change in my life moving forward, so I didn't have to live the way that they lived. Și am văzut că schimbarea am putut trăi schimbarea care a schimbat cursul vieții mele și nu a trebuit să trăiesc cum ei au trăit. And that's why I'm here. De aceea sunt aici azi. I'm here because people need Jesus. Sunt aici pentru că oamenii au nevoie de Isus. And in Jesus, we're all made one. Și în Isus noi toți suntem una. Every nation, tribe, and tongue. Orice națiune, orice trib, orice limbă. Many of you can't understand the words that are coming out of my mouth. Poate mulți dintre voi nu înțelegeți cuvintele care mi ies pe gură. And the truth is, I can't understand most of the words coming out of your mouth. Și adevărul este că nici eu nu înțeleg multe cuvinte ce vă ies vouă pe gură. But in Jesus this morning, we sang together. Dar în Isus, în această dimineață, am cântat împreună. One language, O singură limbă, one truth, un singur adevăr, one confession, o singură mărturisire, one love, o singură dragoste, one Savior, un singur Mântuitor, who is Lord of all, care este Domnul Domnilor King of our hearts. și Regele inimilor noastre. And so I'm here so I can stand beside men like your pastor Sunt aici ca să pot sta alături de oameni ca și păstorul vostru and just like you. și ca și voi. And then we tell people about Jesus. Să le spunem oamenilor despre Isus. I come to stand beside you, not in front of you. Am venit să stăm lângă voi, nu în fruntea voastră, în fața voastră. I come stand beside you so that people will tell the story of Jesus. Am venit să stăm alături de voi, să continuăm să spunem despre dragostea Domnului Isus. Just like people told me the story of Jesus. Așa cum și alți oameni mi-au spus mie povestea Domnului Isus. And to see in the midst of all the chaos of our world, Și să vedem în mijlocul întregului haos din această lume, not just in Ukraine, nu doar din Ucraina, not just in Romania, nu doar din România, not just in the United States, nu doar din Statele Unite, but in all of it, Jesus is the answer. ci din toată lumea, din tot haosul, Domnul Isus este răspunsul. I just want to pour myself out. Și eu vreau
să fiu turnat ca o jertfă pentru dragostea ce mi poartă. So please let me encourage you with this. Așa că aș vrea să vă încurajez cu acest lucru. There is no doubt in my mind Nu este nicio îndoială în mintea mea that you know people that need Jesus. că voi cunoașteți oameni care au nevoie de Isus. No doubt you know people who are very religious. Nu am îndoială că cunoașteți oameni care sunt foarte religioși. They might be very spiritual, Poate pot părea foarte spirituali, but they don't know Jesus. dar nu-L cunosc pe Isus. I never missed church, Niciodată eu n-am lipsit de la biserică. but I always missed Jesus. Dar întotdeauna nu l-am văzut pe Isus. And what a blessing we have, brothers and sisters, Și ce binecuvântare avem noi, frați și surori, that we get to tell the story of Jesus. că putem spune despre dragostea lui Isus. So the most important thing that we do is not just showing up on Sunday mornings. Așa că cel mai important lucru pe care noi îl facem nu este doar să ne arătăm duminică dimineața. This is one big encouraging family reunion. Este doar o reuniune de familie pentru încurajare. And then we go tell the story about Jesus. Și să mergem după aceea să spunem despre dragostea lui Isus. Just like when the church was scattered in the time of persecution. Ca și biserica care a fost împrăștiată în timpul persecuției. Everywhere they went, they talked about Jesus. Peste tot pe unde au mers, au vorbit despre Domnul Isus. And their hearts were completely given to Jesus. Și inimile lor erau dăruite complet Domnului Isus. And their lives were lived for Jesus. Și viețile lor le trăiau pentru Isus. They took up their cross daily. Își luau crucea zilnic. They denied themselves daily. Se lepădau de ei înșiși zilnic. They followed Jesus. Și îl urmau pe Isus. And I pray together, dear friends and brothers, Mă rog împreună, frați, dragi și surori, that one day someone will stand where I'm standing now, că într-o zi cineva va sta aici unde stau eu acum. or in a church somewhere around this globe, Sau într-o biserică oriunde pe acest glob. and they will speak your name Și vor spune despre numele tău. as the person that showed them the name above all. Ca despre persoana care le-a vorbit despre numele mai presus de orice nume. And they will be able to say before a group of people, Și că și ei vor putea spune în fața unui grup de oameni, only by the grace and love of Jesus, doar prin harul și dragostea lui Isus and through the faithfulness of this child of God, și prin credincioșia acestui copil al lui Dumnezeu. and they speak your name, Și apoi spun numele tău. that they are a follower of the Lord Jesus Christ. Și astăzi să fie urmași ai Domnului Isus. Thank you for allowing me to be a part of your service this morning. Vă mulțumesc că mi-ați dat loc să fiu parte a slujbei dumneavoastră în această dimineață. I am blessed and honored to be with my family Sunt binecuvântat și onorat să fiu cu familia mea in Polticei Lumen. în Fălticeni, România.